Unde mă văd? Dacă voi veni pe acolo, sutele de Dacă voi veni pe acolo, sutele de ai romechele. Who knows? A de ce te-ai bătea ora ca nu-l bugeam? Dar la biserică? Nu. Nu se cunune. Ha? Nu se cunune. Eu știu, că e ăsta cum îi zice. Mumere socială, nu? Păi nu știu. Mă, când ajung, Acolo, dar. când ajung. Dar e cerută, gata. Păi nu, trebuie să ceară. Já să baci tău, ni tu te mangaves la cea. Vena mangao. Perché non fare? Fanno tutta la Hai, păpuși, Pamela. Să trăiască toată lumea cu scrii nepoți un teaș veri. La tot să le dea Dumnezeu sănătate, viață lungă. Hai moșule, ce faci? Și fiecare Stai să-și ia fiecare cu ale inelele. A poi Orrichi non mi le buchetova. Săracul. Dă-i o gură de suc la nepotul. Suc. Eu nu beau apă minerală. Eu nu beau apă minerală. Vă una pe el apă minerală. Eu sunt beau, eu nu apă minerală. Pe suc, măi. Păi eu nu beau. No, Dare, Morinai, nu știu pălinca. Nu. Bă, lasă pălinca. Dar ne-o ducem, mă. Ce zici? Lasă. Pune la pălincă o fundă, mă. O fundă pune-i. Cum, bă, dacă faci o treabă ca lumea, băi, frate. Hai, da, ieșirea în drum. Hai! Băi, stai, Ionel. Hai tu în față, tu ce cauți cu florile? Cu ce să... La nașul, mă! Bă, la el dă-i horinca în mână, mă. La Ionel, horinca în mână. Așa, bă, așa, Ionele. Așa.
Și hai dat tu în față, după tine poate să vină mirele, mă. Așa. Mirele. Voi mergeți după mireasa, așa-i? Socru și socra! Hai băieții, canele! Hai, rapido! Păi voi mai la urmă, mă. După ce vine înapoi, Dinule? Stai că te trag și pe tine, mă. Dă-o în furtună. Sério, só. Sério, Stock. Torniamo să crească. Băi, pupă, Fabinho, dai, că noi venim cu alai. Vine și rănașa mea, s-o ceară pe fina. Așa că din anul își gătime, mori de aia să gătime. Hai băieți, că mergem în Mercedes. Mai dați un tic de sus să nu răgușească. Alte magari questa. Aveva il tempo con magari quando vicino. Sanno che le modalità non è che del tutto meno da vicino. Hai gherale. Hai, non andiamo al gruppo, hai. Hai, hai. Hai, Odiel, ci dà ori nu dai, ori nu ne-o dai, poate sare, nu mai ai! O causi! Să pleci la mulți ani! No, dar ușor, de la mira sa mai na del, la mare sochire! Stați închis, stați. Păi ușor! Deci la mira sa mai na! Hai că nu așa să fac. Băiatul ăsta, după mireasă. Da. I-o dai sau nu i-o dai? Domnul să-l binecuvânteze. Să vă bucurați de ea. O să strău barona pe el, că aici în apărarea fiului. Așa e, tu trebuie. Da, sigur. Da. Hai, super. Dar nu țineai în detaliu telefonul că eres pe Să vedeți din o casă de piatră. Sănătate, casă de piatră. Unde e? Ba, hai. Ce plânge? Casă de piatră și nu mai bine și să se înțeleagă bine. 5.000 de euro. Dă-i toate florile
să-și facă... Da, dă-le flori aici, care e ăsta, duce poruncai. Duce, ade flori. Duce în Care e aparatul, David? Unde-s florile? Florile. Noi le dorim numai bine, sănătate, fericire, casă de piatră. Să le dorim, să Să băbică! Hai a te, mică țigara, hai a te! aici, tati, aici până... Te coneso interesinile. Și să fie un ceas bun, să le dăm înțelegere și... Minte numai, aia Să contează. aibă minte cum au părinților. Înțelegere. Înțelegere. Aceea e nu. Ei nu au leduri. Ei nu au leduri, nu știi? Și ce au realizat părinților să realizeze și ei și dacă se poate și mai mult. Copii, familie mare să fie și ei. Știi, te învățăm, de nu poți să ajutăm. Bine, da. Ia uite-și! Aici, filmează! Dumnezeu să le binecuvânteze Te dime, dau tu romita. cu mulți copii. Deci tu te grijinezi de către. Nu, bine, dar bine. Te grijinezi de Voi doi stați acolo. Domnul să vă dea viață lungă și casă de piatră. Domnul Iisus să-i binecuvintează. Ele de aici, ele și de ce afară. Te legi tic bar randomul, dar. Nu așa e, și lăsați acolo și copii, să ne vă și pe voi. Dă-le în pace, mă, filmează aici și pe asta, aici, așa. Așa e. Eu ce între veciorii, așa e. Pune-i la așa, mă, firul. Na pessoa que era gente ainda aquela que tem banha beijada. Aici afară. Mă duc să dau telefon la frate, mi se văd că unde ești, că nu... Las că sunăm noi, amor. Pe că doar trebuie să ieși. Că vine, Băi, tu mi-ai ce code? Că și e, dar nu le strânge pe tăi. Tu ce lași la Eu sou cărtă. Já beșel eu coș, că între mine că aquela que tem banha beșel dico cu asta că nu Que me aplica minha quechada. Așa, Imre, așa, așa. Dar mișto e hale, file, nu se Onică, sună tu după tău, că pe ăsta nu... Am un sună pe N-ai semnal, mă, că nici eu n-am semnal pe ăla. Bă, dă la Huli. David, adă pahare pentru problemele astea. Și care bea, poate bea în cinstea mirease și a mirelui, care nu cafea. Ia colete lingurițe, ia zahăr acolo. Dar n-avea să Nu-i cu voie. Iuri, dico poi non zucchero, lei ti abbiamo in tetto mengi, temo un musafiro, che era in tetto mengi. Lei tu mengi su campi. Pahare, așa. Nu știu, vă uita mă. Și ce are, să bași fructul. El dă pe mine, ține mai puțin. E tot sărac, dacă n-am mai doi foc. Că cum am lucrat noi, știi că nu s-a cu păcate. Eu mă așa mai scădut după ei, eu mă așa mai scădut după ei. O că ce să mai pui pe zi la mine ce și... Dar nici tu nu fugi. Nu, că eu. Da, cuscre, da. Cuscrele. Filmează-le.
Că le filmezi. Tu nu mă făci! Că tu nu mă făci că le filmezi! Da? Că nu mă chileze! Până-i lumea. Să trăiască amândouă! Eu vă gezează copii. Și noi să trăim, dar hai să ne țucăm și noi că ne Domnul să te binecuvântează! O botezată pe Nicoleta care a luat-o feciorul său. Da. Și pe David. David. Doi fiica și una mină. Tu la ce să te ajut și eu, Monica? Fără baterii mere, băi. Ce? Acela, aparatul de fotografia, nu mere fără baterii. Că nu mă ia, se vede. Fiecare om. Care ați mâncat? Supa să-mi dați bine. Ia cu străi. Dar eu nu mă dau, gata. Dă-i și din Gogoșule, aici e fata seara asta. Eu le-am făcut bine. Seara asta, i-am mâncat supa să ne dau. Să se pună un pic de pe ce tot. Voia, un pic de voia. Dai culoare mai porumbiță. Hai scoate bine de pe masă. Astea. Afară. Nu trebuie, eu am mâncat la multe mese. Să mă trebuie. Așa mai trebuie. Dacă îți dă băruș, cartofi, cât pui pe închisă. Dar nu mai pune nimic. O pulpă pui și o închisă. Atâta. Dar pulpele că mai mare. Poate că n-are un tipul să facă chigeți ce facă. Voia mică. Să mai pui zeamă din pe ăsta să fie. Pe masa să pui asta. Aici. Nu, așa mic. Chiță și pulpă. Acum așa, nu? Încă 100 de ghid. Marginale frișca curare. Și nu pot pe miși. Eu da la la marutat nu. Nu așa filmează asta. Ala ce cădea. Să mă regrez să ăsta, că să mai Dai să las culele, mă. Mere sus să le instalăm acolo la el. Și ai, moșu? Ce fac, Cosmite? Eu pot fără așa ceva. mergem la mine, aia cu... La mine în casă, eu comand. Da, da. Da? Așa în gen. Не стропа. Не порcă. Lasă să... Așa. Hai, Petiță, hai. Hai în sus, Ghiță! Ia, dar ia. Nu, l-am oprit când de sus. Bă, Țuțu! Trebuie să mergi să aduci ale fără alcool, mă.
Le-a pus David acolo la rece. Păi dansăm noi! Dai așa, te joc eu! Hai te joc la soaca mare! Hai cu scăp! Te joc cu amândouă de... Dă să spargați, dă-te! La ducul nostru joacă! Dai să căzați, că știu eu mutul din dămstru! Asta că alea ne-au rabul de să avece! Marionete! Păi mai așa, mă! Apoi să ne filmezi, să vii și pe răducul! Cum faceți? Ma, să nu faceți de ale întoarse! Nu țucatul lasă, dă-i pace! Doamne! Veni! Veni! Hai să merg cu dau singur! Hai! Ia să! Nu mă dau! Bravo, te dikel tu tomaru savo, que tu hanki sokai. Danes te keles bo. Bo, machulai. Sigurare soarele mea că mi-a făcut viața grea. Îmi iau șofa și un plop, plec la picăiere non-stop, ca să uit de ea, ca să uit de soarele mea. Vine zilul ăsta și vreau acasă, nu mai vreau lume. Să-i alte sufletul meu și atunci mă bucura să nu-i mai aud. Îmi iau șofa și un plop, plec la picăiere non-stop, ca să uit de ea, ca să uit de soarele mea. De zilele astea și vreau pe acasă, nu mai vreau lume. Nu mai las pe, nu mai
Asta fără casă, lângă copii și nevastă. Nu m-aș mai duce la tip, n-aș mai veni amețit. Ca să uit de ea, ca să uit de soacră mea. De 3 zile stau și vreau, acasă nu mai dau lume. Cum face cu țelăla? De 3 zile beau un bir și tu nu mă amețit. Am început jocul, n-am mutat. Lasă, Marga, lasă. Sandu, vieni Sandu, io sordo. Nico Grasso. Omul surat poate fi ori bucuros, ori necăjit. Depinde peste ce fel de socru nimerit. Că vorba aia, cine are năcaz mare, ăla mare năcaz are. Nu, să ne zică Liviu care-i treaba. Hai bă, Ionele! Ionel, cum stați, bă?
și vreau pe acasă, nu mai vreau lume. Nu mă lasă, nu mă lasă, nu mai până nu dă pe lume. De 3 zile mi-au iubit și tot nu m-am amețit lume. Nu mă lasă, nu mă lasă, nu plec până nu dă pe lume. Lângă copii și nevastă, nu m-aș mai duce la dir, n-aș mai veni amețit, ca să uit de ea, ca să uit de soacră mea. De 3 zile stau și vreau pe acasă, nu mai vreau lume. Nu mă lasă, nu mă văd, nu trec până nu beau pe lume. Dai stop. Dai, Ionel. Și pentru sandul și o ciorba. Mai sărăcit, mai rău, dar eu gândit că ții la mine. Dar și-ai curat-o de la mine. Dar eu gândit că ții la mine. Dar și-ai curat-o de la mine.
Gigi Gomez, asta e funcții și totodată și din partea lui Manex pentru tata lui Badon. Am știut pe ce drum să mă duc, chiar dacă a fost greu sau mai ușor, am făcut voia dușmanilor.
fațancă. Ia, vai, nu jucați tu! Vă doar chicioarele! Fără număr! Fără număr! Oh! Păstăi!
picior! Ciao, ciao! Aici, cum Unde e David, bă? David zi pas acolo. Vezi, nu. Du-te acolo. Du-te. Așa, merge. Du-te tu acolo. Era apăsată și plângeam. O să uitam de la mine. Eu și păpușa, ea pușa, Frate! Că mama nu te-a ascultat, dar David e care. David ține ce inima mea. Du-te joacă, David. Este, ia. Frate!
șef! Îi zicea Monica, mai mâncați de la mama! Cu șef, mă duceam în salon și cu șef! Și șef! Monica! Șef, să ne mergi nouă! Să filmează pe de aici! Dar nu că nu plângem aici! Nu plângem aici! Dă un fan, Cristiano, că știu ăla. Nu mi-am pus bani. Adă berea de acolo. Quero só ligar. Não, Babinha. Filmează de față pe ea. Stimați colegi, stimate colege, dați-mi voie să cânt o melodie pentru dumneavoastră, o melodie dedicată tuturor mamelor de lumea asta și, bineînțeles,
special și special pentru toți colegii noștri muzicanți, pentru cei care au mamă să o respecte și să o iubească, cei care nu au mamă să-și amintească de ea sau într-un cuvânt și într-un cuvânt mare să o plângă. Pentru că, așa cum este normal, lucrul cel mai de preț în viața unui copil este mama. Deci pentru toate mamele. Vamos, Flavia, pague, vivo,
Ciao, cuidado con la Nu cântăm, dai drumul Ghiță la muzică, mă, că nu chem minerii, mă! Ghiță, mă! Fraților, dedic această melodie pentru toți frații din lumea asta, special pentru Sorin, pentru fratele nostru Delco, pentru Marius, pentru Nelu, pentru Călău, pentru domnul Laioș, pentru fratele nostru Gusti și pentru toți frații din lumea asta. Și pentru fratele nostru Polat să trăiască și pentru Mărtanu. Special această melodie pentru scumpii mei frați, pentru Ori și Samir. Dumnezeu să le dea sănătate și tot ce-și doresc. Dacă lacrimi să-i sărutați, de vreun Doamne,
nu știe. Și iubesc ca viața mea. Și iubesc ca viața mea. Că nu am altcine. Sa concave costică. Ah. Vrei să puște mami? Dar de ce? La inimă. Hai cu noi la Monica. Hai cu noi la Monica. Bine, de aici o reglez cum vrei tu. Înțelegi? Și la care șmecherie la asta? Poți să-l pui pe televizor unde vrei tu. Știi? Asta. Dar poți să o reglezi și asta cât de jos, cât de sus. Da. Da. Să nu facă, Mariu, să nu vezi să mă vadă că-i pe ea. Doamne, fermă dușa, că vii eu să te văd. O jumătate de ceas. Gata. O că 2 ore este mare. N-am de pe man de more, bei cu care more. Și cărămida, băi. Să vadă oamenii că ce lucru eu ce fac. Hai, da, Cris. Acolo în stibere, ia zice acolo. No, bine. Dar pe ce cu voi? No, hai, dați-am și mâncați. Mai bună, ia că ne filmează, uite ce fac crezi, ne filmează. Doamne, ai ce ne filmează, frate, mi-am bucurat la Dumnezeu. Domnul să binecuvânteze. Și pe voi. Să-i dea Dumnezeu bani mulți, copilașului care mișcă-ți de aur. Copii de aur are. Și femeie bună și credincioasă. Și pe sora Valentina care a dat tabletă la Monica. A dat tabletă la Monica și după îmbolnăvit-o. Era să moară Monica. Mă, nu roveni am dat, nu? Și eu Eu fără. mai coșulicule pe ce să-l Avem, dar în sus, pe toate sunt... Mama, avem pâine feliată. Da, nu, că am pus-o așa ce... Lasă că asta e mai bună. Nu, tu, ia că îmbrăcat-o roșu. Nu, că știți că mă filmează unde. Filmează, uite, prințesa. Șamuță, ce băbuță, de doamne. Ce băbuță. Mai are una roză. Cine e roză? Monica. Aia roză unde i-am trimis. Sau ce ai fix. Vorbește că se râde tu. Amu eu vorbesc, că vorbesc. Ce e supărată? Unde era mânatul? Aici, o școletă, eu dat-o. Ia ți-a îmbrăcat-o, Ramona ți-a îmbrăcat. Măruțu că ia să Mame, de la unde-a jucat de Dica și-a pulat și pe cap. Cu Ștefan. Filmează! Când a fi marea vedea. Vai, meu, mi-o așteptă. Hai, păi, tu, și pune la cutia, pune așa să facă poză. Marucu, te buci. Te-ai supărat. Haide la porumbă să fie carnetul. Că pe ideea asta că recolta multă. Nu știu că le ajut pe etice scumpe. Așa se filme și haina. Ca așa ca pe păpușă filmează. Și pe aia să de mult. Iată. Stați acolo Filmează pe câine, de cum te-aș cum îl bate mâța. Așa nepoată, măi, nu mă la fată.
Stai să rupă mătușa să vă fac așa. Hai, bine, să mănâncă, Da, nu mănâncă, nu mănâncă. bărbatul. Chiar mănâncă, nu spune deloc. Haide, Dico, Dănuț! nu ne examine. Dico, Așa ce boala mea pe mâța e s-a ferit-o Dumnezeu. Ia moare. Stați așa mândru, ia fata, ia, Ia more, vezi, nu more. Ba, mănâncă. Eu l-am fetici. Hai păpusa, hai bobic. Mă lasă mânca. Pică, că e păpusa, o ta de vitrină. Nu-i păpusa. Hai mă, pune acolo. Fata mea să se filmează cu și cu tine cu fata unde. Naomi, ia more ciu. Te seamănă fata ce-ai cu mine. Radul. Nu întoarce așa, mă, să vomite. Dacă nu mănâncă, nici ea nu mănâncă. Vezi că refilează rante culpă. Ștefan! Ștefan, Naomi, că lăscheia. Care scrie? Ce chele, Ștefan? Compie că de pici. Ah, vedi ciao. Că nu m-are de fată. Ieri poate să știi cu la masă cu fata. Să mânce și ea, du-te și mâncă. Am mâncat, cărăți. Mă, că n-am văzut fata. Așa betele Ștefan. N-am va chiar la... Hai, stai așa. Bine, am vremuri. Zici că e beton așa de tare. Tare că e înghețat. Ano, cântare, uiteai! De la mine și de la unchiul, știți voi tot ce se Gata, gata. Că n-am mâncat, vreau să mâncat. Ce săptămânile câte bani am și darul de La mine se învârte cadranul pe cealaltă parte. E mai rentabil să vină de la cap. Hai să dă peste cap. O greutățile de 150 la câtare. Am lasă supa, așa bagă de ce după ce supa. Oh, bă, pică tu să știi că n-am văzut. Supa, carne, bagă, te pune acolo împreună. Nu, te-age mărgă acolo. Cârvare, Andrei! Ciao! Ciao! Ciao, Ghiți! Parle-o francez! Parle-o francez! Băi, cum ca o comandă, mă, nu ceva! Bă, je me suis excusé, m'a la boulangerie! Te-aveți pantaloni! Vă rog să mergi aici! Cavariș, Baronski, francezule! Ia-ți și merțanul. Vine ora de afară! Filmează și pe merțanul ăsta. A verdade se moare, lumea ce... Da la mine pastoria, bravo! Hai că te puneți cu rea! Hai să comești mine la merțan! Pleacă! Ja, porubiță, ha! Ha, porubiță, că sunt destul! Ha, porov, că sunt destul, ha! Că de la șugătac vine și șogorile mele, Mircea! O sticlă de pițiană! Șogorile mele, o sticlă de pițiană din partea lui să dă. Adei Cenzano Martine Whisky. Ciao, ciao. Beri, Caixa, să-ți beri în Franța. Vă salut! Camerțu pe mama, mi-ai luat mă. Sanatore cu geamuri fii.
Deși moare lumea cine lume mai moare cine și și copilul de trilul La revedere! Eu zis la vașă măsuri, ți-a adus un ajutor. Eu zis la vașă măsuri, ți-a adus un ajutor. Hai da mândru după mine, dacă vreți O Ștefan de la Cluj. E palinca. Ha, e bută palinca, te aveți bastalo, te trăiți. Ce mândream iubit eu, te mărește Dumnezeu. Dar știu că ce mi-a lăsat, că le-aș trece, aș ajuta. Hai la mândru după mine, dacă vrei să-ți fie bine. Hai la mândru după mine, dacă vrei să-ți fie bine. Că și pe ea o fac, Divo! Bă, Dănuț, lasă margă, vezi că după asta apare o doină tare. Nu mere, stai trasă, nu mere bine. Care? Ce? Basul, Asta ai mere băgat bine, basul. mai bine ca ta mere, mă. Basul, ai băgat basul pe mare. Neam frumos, O neamule Floncasco. neamul Da. lui și băhâle. Da, cu ce să poate mândri, că merg, vine neamul lui contraband la el. Lovei, cu lovei, să o loveți. Fără număr! E fără număr, e fără număr. Divo! Bagă și cealaltă, fără cealaltă. Ca și cu număr, cu soț. Dar nu mai de la părince, chiar că fără numărul. Duceți-mă tot pentru noi, să fim bogați amândoi. Ты с Ёвой узнал?